acolo. Și să ai să despletit, să porți o chestie albă, fără lenjerie. Da. Dar spăiați, cum ar veni? Asta e, dacă sunt ceva, într-o cămașă lungă, desculță și să stai și trebuie să fii singură în încăpere. Singură, da. Și atunci vii și ne spui nouă ce ai văzut tu. Da. Noi nu putem să vedem ce ai văzut tu. Nu, nimeni nu poate să vadă, dar să nu te deranjeze nimeni. Tu să stai, câte ore să te trebuie să stai, gândești doamna acolo. Maria? Și cât timp Cam o trebuie oră, să așa stai? trebuie să stai. O oră? Da. Fără să clipești, fără să clipești, fără să faci nimic. Stai și te uiți acolo. La 12 fără 10 să înceapă sau la 12? Nu, de la 12 fix până la 4 Dar de nu dimineață. trebuie să se sperie ce vede. Bă, dar nu putem să negociem mai puțin? Pentru Un că sfert de oră. Atât trebuie să stai. Fiecare cât vrea poate să stea. Dar până la 4 de dimineață. Cu cineva cu Să ea stai de la care 12 până la are 4 fără să clipești, fără să... Nu, e o fată stă, de exemplu, o oră, 2 ore. Cât vrea. Cât rezistă, n-ai voie să clipești. Păi tu nu știi că după 12 noapte vine ăla... Dar nu trebuie să te sperii ce vezi acolo, că după rău vine bine. Da. Prima dată vine rău și cum vine bine. Ia cum a spus, tare curioasă ea, vrea să facă chestia asta. Așa că ea l-are deja. Să fii curajos. Să fii foarte curajos. Ai curaj? Adică să ai încredere Să în tine. stai bine cu inima, nu cum am făcut eu de-am Ce vezi, nu trebuie să te sperii. Eu, uite că apare o imagine, Și noi cum vedem... Păi el dacă vede trebuie să spună acea persoană. Și noi nu avem cum să vedem ce a văzut el în oglindă. Nu, păi dar nu se arată. Pe lei nu se arată decât că... Deci asta e, nu se arată dacă e o persoană. Eu am auzit despre tradițiile astea de la vecinii mei, de la oamenii de la Clejani, dar uite, doamna confirmă. Dar există asta, chiar și eu n-am avut răbdare să văd până la capăt ceea ce trebuia să văd. Busuiocul, dacă îl pui să... Mi se pare că... De busuioc știm. Există foarte multe Dar e mai melodii. tare cu oglinda. Da. Mi se pare că tu mi-ai întrerupt ritualul. Mai sunat să vină acasă mai repede. Da, așa e. Scuză-mă, n-am știut când a fost asta. O fată dacă are curaj în seara asta să facă. Ia, ce zice doamna Maria? O fată care e curajoasă să Uite facă. cine e curajoasă, Că nu ia. se întâmplă Ia nimic. în fața ei să o aplaudăm. Cine să va pune în fața Vrei oglinzii? să faci tu asta? Mai vrea cineva să facă? Se poate și un băiat dacă vreți. Și tu? Și eu vreau să fac. Păi la ce mai te pui mă în oglindă dacă ai iubită? Uite. Nu, cine nu are iubită, cine nu e singur. Nu, te uiți în oglindă să vezi dacă... Ce se vede... Eu mă simt ce pas, mă uit în urmă, Este ceea ce trăiești. așa. Nu? Ce? Te uiți în oglindă, chiar dacă ești cu cineva, să vezi dacă duce până la capăt. Nu știu dacă e corect. Nu știu dacă e corect. Nu știu. Dacă e Ar fi bine dacă e și virgină, am auzit. Apare mai repede. Ia uite, am găsit pe la voi pe aici și lumânărele. Aveți tot ce trebuie. Vezi? Și oglinzile? Cât stă ea acolo, noi stăm pe aici, mai ne distrăm, avem și noi muzică să punem să mai dansăm, facem mâncare, mai mâncăm. La băieți, că la fetele ascultat, la băieți le ascultat. Păi n-am acompaniament, dragă, cânt așa solo singur. La rând, e cel mai frumos. Da, știu. Măcar n-am o tarbucă de aia, o tarabana. Lasă mărguță pe Bela. N-ai curaj? Uite, ea e atât de curajoasă încât o să încerc. Nu-i așa? Mamă, ești curioasă, nu te macină gândul ăsta. Oare ce să fie? Da, Petru. Ce mă, Petrule? E supărat? Eu nu mai zic nimica, că De ce, băiatul meu? se supără, nu mai zic nimica. Nu. Ia stai, mă. Oricum vă mulțumesc frumos pentru tot ce încercați să faceți, dar Da, fii atent, dragoste cu Sila nu poți să. Nu. Și nu e bine într-o căsnicie. Dacă nu e scânteia aia și nu e dragoste de aici, nu să meargă. Ce? E timpul trecut? Sau ai pierdut ceva? Asta e. n-am pierdut nimic. Cauți pagini. Uite, mă, mai sunt 3 fete aici, Petrule. Ele nu sunt Eu când am fete. venit în casa asta, pentru ea am simțit ceva. Pentru ea ai simțit Pentru ceva. ea am simțit ceva și acum nu vreau să mă duc și în colțul ăla și în colțul ăla, să încerc și în colțul ăla. Și păi, la un moment dat ce o să faci? O să ieși din emisiune? O să trebuiască să mă voteze fetele și publicul trebuie să mă voteze să ies afară din emisiune. M-au mai votat și săptămâna trecută fetele, dar publicul m-a plăcut și n-am putut să ies din casă. Dar N-ai putut. Da. Deci numai la cererea publicului să înțeleg Da. că tu poți să ieși din casă. da. Aha. Deci, publicul ar trebui să gândească. Dacă ea nu te place, Am vorbit și astăzi cu camerele, Asta e vorbesc în fiecare zi cu camerele, fetele o să mă ajute, mă votează pe mine
și apoi o să fiu pentru eliminare și publicul mă votează și o să pot ieși afară din casă. Dar tu nu mai vrei să-ți cauți altă fată. Aici nu văd rostul aici, nu. Nu-ți vezi rostul. Eu e sincer și a spus adevărul. Pe bune. Lasă că nu pe tu româna de la Clejan, de la noi, Virgină. Dă mâna de acolo, te căsătorim acolo. Una care ne-a văzut nici televizorul. Să fie mulțumită că... uite ce am găsit la Petru aici. Dumnezeule. Băi, și dragostea asta, știți cum e într-o căsnicie? Prima dată, primii ani sunt frumoși. Păi pune acum, eu știți că ce mi-e în cușă și în căpușă, eu nu mint. 1 an, 2, 3, 4, mamă, focul ăla, știi, gelozii, arde inima în tine. După aia, într-un cuplu, s-așterne monotonia, obișnuință, devii cu soțul tău. Eu vă spun de acum ca să știți, prietenă, deveniți prieten, te doare de la când l-auzi. Uf, nu mai cum mă doare inima, bărbatul meu. Nu știu dacă el o spune la fel, aolă, nevastă mea săraca, că doare piciorul. Deci simt că te doare sufletul, dar nu mai e flacăra aia dragostei care era la început, știi? Asta este. Vin copii, toată dragostea. Că asta e greșeala noastră. Noi, mamele, uităm de bărbații noștri și ne atașăm de copii. Uităm să mai fim, trebuie să fim și cochete. Că asta e, înainte să faci și mâncare și speli vase, dar seara trebuie să fii fresh în pat, nu? Ca să mai se ducă bărbatul după asta, că după aia pleacă Honolulu. Și uite așa se strică căsnicia. Da, dar de ce să-l las să plece? Cine a spus că pleacă? Aoleu, păi dacă, de exemplu, tu, după ce ai gătit sarmale, te duci și miroși sarmale în pat și unde s-a dus la altă mirosea numai Chanel 5, a trandafiri, a zambile. Mă duc să mă fac frumos. Așa trebuie să faci. Pentru că sunt foarte multe femei care nu le-au mai interesat chestia asta, știi? Aia, lasă că e bărbatul meu, eu am copii, nu mai merg de mie de ăsta, știi? Trebuie să fii totdeauna sexy, grasă, negrasă, slabă, că până la urmă toți am fost slab cândva. Și eu am fost slabă și uite, m-am îngrășat, asta e, dar un bărbat de mie îi place așa, frate, eu ce să-i fac? Da, normal, m-a ținut pe picior, Dacă erai altfel... Mamă, dar și când m-a văzut el pe mine, ai uitat să continui povestea. Când m-a văzut el pe mine cât eram de frumoasă, la 16 ani jumate m-a luat zneu, a venit zneu și m-a luat. Și sunt cu el și în ziua de astăzi. Doamna Marie, am o rugăminte la dumneavoastră. Da. Vă rog să veniți aici lângă mine. Da, Deci, doamna Maria. Vă rog mult de tot. Aplauze pentru celebra soacră! Soacră mare, Cu soacră siguranță mare! dumneata ești o soacră bună, o mamă Să vede după înțelegătoare, chip. se vede după chip. Dar ești de acord cu mine că mai sunt și soacre rele? Mai sunt, cred. Hai nu să se fim poate. serioși. eu iubesc mult copii. Doamna Maria, eu țin foarte mult la tradiții. Sunt un om care am iubit tradiția de mic copil prin ceea ce facem noi. Tradiția la noi se moștenește din tată în fiu, de generații și generații. Da? Am încercat să ducem mai departe la copiii mei. Ce mă? Da, mă, că vreau să întreb pe o femeie ceva și vreau să... Hai, iau de la A la Z. Să nu fiu rău așa și să încerc totodată. Povestea asta cu uitatul în oglinzi. Dumneata am auzit că ai făcut asta. Am auzit. Că ai auzit Da. bine. Cum știi dumneata că e povestea asta? Cum se face? Uite, explică-le la fete, pentru că în seara asta ele, și niște oglinzi. poate câteva dintre ele vor face. Și atunci ar trebui să știe cum e. Da, înainte erau foarte multe tradiții și se făceau după aceste tradiții. tinere. Știu, da, e, asta cu oglinda ne interesează cu oglinda. Cum știi dumneata că era? Cum se face? Ascultați, vă rog frumos. Ochi și urechi. Ochi și urechi, da? Și doamna Maria să vorbească un pic După mai aceea tare. vă spunem și noi. Îmi spuneți, doamnă. Păi, eu am auzit de la mama mea că ne povestea, în primul rând, acea fată trebuie să zică rugăciuni înainte de a se așeza la 12 noapte, după 12 noaptea. Trebuie să fie îmbrăcat să într-un fel, fie trebuie să fie- îmbrăcat într-o cămașă lungă, Da. albă sau lungă să fie Cu de o părul culoare, despletit? Da. Dacă are păr lung, să fie despletită de sculță. Așa. De sculță. Și înainte trebuie să se îmbrăca, trebuie să fie îmbăiată, să fie Să se tot spele timpul cu curată, trebuie să fie curată, da. Cu zăpada zânelor, Da, cu da. apă din omăt. De apă, da, că așa înainte erau zăpezi foarte mari, da. imense, nu ca acum, da. Așa. Și după aia se așează la 12 noaptea în fața oglinzii, în genunchi, Da.
Îți face o rugăciune și așteaptă Trebuie să fie lumină, nu trebuie să fie întuneric. lumină.